Deci aparent tipul pentru care am votat eu a ieșit președinte. Asta e nice, mă face să mă simt mult mai important. Acum să trecem la întrebări, să vedem. De câte ori te-ai dus cu bani din YouTube la prostituate? Treabă pe mama ta. Ok, n-a fost amuzant, îmi pare rău. Da, nu știu ce e cu mine, dar mă uit uneori la câte o întrebare de asta și îmi vine să-l strâng de gât pe ăla care a pus-o. Nu știu, frate, cred că eu sunt de vină, o fi vreun psihopat ceva. Dar mă întreabă, de ce placă AMD și nu Nvidia? Lasă-mă treci strada, că așa am vrut eu. Nu știu, a fost random. Și apoi, când ai de gând să-ți faci un upgrade la PC? Dar tu când ai de gând să-ți faci un upgrade la PC? Pentru că eu cred că PC-ul meu e mai bun decât al tău. Cred că ție îți trebuie upgrade, nu mie. Fucking hell, ce e de regulă cu mine? De ce? De ce sunt un nenorocit? Oh, God, cineva să mă ajute. Rozule, când mai vin așa... E o situație ciudată, pentru că dacă mă întâlnesc cu cineva pe acolo așa, și totul e cool, hello, you know, un autograf, ceva, o poză, sigur. Dar nu cred că voi spune niciodată, sunt în Iași aici și a venit să mă întâlniți, pentru că nu mi-ar plăcea. Adică, frate, atunci când a aflat lumea că eram prin Iași acum vreo câteva zile, un tip a lăsat un cărnățoi de vreo 20 de mesaje. Ce? Unde? Când? Cum? Unde ești? Unde ești? Zi, bă, unde ești? Unde ești? Unde ești? Like, fucking hell! Nu vreau să se țină un puș de 10 ani după mine și să mă întrebe chestii de asta, ar fi fucking weird and shitty and creepy. Wait, căștile alea trebuiau date jos, dar... Știi ce? Nu, fuck you all, căștile rămân acolo unde sunt, pentru vecie, pentru că sunt comode și îmi umplă golul din suflet sau ceva. Pe mine nu mă ascultă părinții cu votul, #sad. No offense kid, dar ești kid. Nu ești major, deci nu ai drept de vot. E fucking easy. Și de ce te-ar asculta pe tine? Pentru că sunt sigur că tu nu știi care e situația din România. Deci, fumezi, ai cercei sau tatuaje? Nu. Nu fumez, cercei. Eu nu suport niciun lănțișor la gât, frate. Mi-aduc aminte când am pus prima dată un ceas pe mână, eram like, what the fuck is this shit? Mă mănâncă, dați-l jos! Făceam ca posedatul, like, what the fuck? E atât de ciudat. Și tatuaje, nu. Nu-i văd rostul unui tatuaj, like, whatever, sigur, decorații or some shit, dar e permanent și apoi gusturile se schimbă în timp și luați în considerare faptul că sunt extrem de leneș. Like, eu nu pot să stau liniștit la frizer pentru că trec 10 minute în care nu pot să mișc capul acolo și așa, like, mă mănâncă partea stângă, o, Doamne! Nu e de mine. Ținând cont că ești român, te jenează, bară doare când se aud vorbe urâte despre români, ținând cont de faptul că sunt și români care s-au chinuit pentru această țară. Aoleu, ce propoziție lungă. Dude, eu sunt cel mai mare not give a fuck-ozaur pe care l-ai văzut, ok? Like, nu mă interesează de nimic și de nimeni. Poate să spună, mă doare fix în pană. Dacă ți-ai cumpăra un șobolan, ce nume ar avea? Pe mâța mea o cheamă Mâța. Serios, așa o strig. Mâța, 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 Mâța. O cheamă Mâța. Deci îți imaginezi ce nume i-aș da șobolanului, nu-i așa? Cu cine ai făcut matematica la Codreanu? 2 puncte, paranteză, paranteză, paranteză. Cu tetiva Marian, ești fericit? Ce l-ai îndrumat să facă pe un YouTuber nou care face game Liniuță Inc? Să învețe să scrie în pana mea. Ce părere ai despre mass media care, părerea mea, susține mai mult o opinie de duzină decât o opinie proprie? Ceva e ciudat în propoziția ta, dar ideea e că mass media nu trebuie să susțină vreo opinie, ei nu trebuie să aibă opinie, ei trebuie să furnizeze informații corecte, exacte, astfel încât oamenii să-și creeze o opinie pe baza lor. Bine, asta e în teorie, pentru că de fapt ei bag acolo și au o grămadă de chestii nasoale ca să se uite lumea, să se înfricoșeze, să se uite mai tare. Uite-te la Ebola aia, frate, să pana mea. Mor mai mulți oameni de HIV, numai că nu vezi știri despre HIV, vezi despre Ebola, pentru că, Ebola, o să murim cu toții, suntem cu toții condamnați, mă rog. Băgați-vă Ebola undeva, mass media stupidă. Oricum, lăsați un like la acest video și o să continuăm cu întrebările în episodul, vlogul, whatever următor. Pește.